Dragii mei, după ploile de alaltăieri, aspersoarele mele n-au mai funcționat deloc și am crezut că s-au defectat. Le-am luat pe fiecare și le-am curățat, dar ce să vezi, toate instalațiile de sub, toate furtunele, toate tuburile prin care se alimentează aspersoarele erau pline cu un nisip foarte, foarte fin. Ia uitați cum arată aspersorul. Da? Toate garniturile erau pline cu un nisip foarte fin și ele nu mai funcționau. Practic, nu mai aveau presiune, erau înfundate ca să arunce apa. N-am făcut altceva decât să le curăț. Am 4 aspersoare, le-am desfăcut pe fiecare pe rând, am dat drumul la instalație astfel încât să poată să iasă apa din fiecare nisipul din fiecare loc unde stă aspersorul. Așadar, o să vedeți imediat un nisip foarte, foarte fin de pe instalația de alimentare a aspersoarelor. Imediat o să-l vedeți, îmi cer scuze pentru imaginea aceasta în care mi se vede piciorul. Așa, ia uitați-vă, ce nisip fin, cât de fin, da? Acest nisip foarte fin era în instalația de alimentare a aspersoarelor. Practic, le-a înfundat pur și simplu și acestea nu mai aveau deloc debit, da? Clipoceau. Așadar, dacă și voi întâmpinați aceeași problemă, nu vă fie frică, desfaceți aspersoarele, dați drumul la instalație, să iasă apa, puteți băga și apă cu presiune astfel încât să ridice nisipul și să iasă afară. Mie mi-a reușit, le-am